Valentin Gheorghiță, să avem surpriza neplăcută că i s-a cășunat domnului primar, acum a întors din Tokyo, nu mai știu de pe unde a fost de pe acolo, și hai să facem, să unim teatru cu Ateneu. Eu înțeleg că poate în educația dumnealui nu există diferență între termeni și o fi teatru tot, și politic, și social. Dar haideți să respectăm instituțiile și haideți să nu profităm, repet, de timpul în care trăim, doar în interes propriu. Haideți să generăm acțiuni și să lăsăm celor care vor veni după noi, că nu suntem veșnici, acțiuni și atitudini care să fie serioase și care să aducă, până la urma urmei, binele cetățenilor pe care îi reprezentăm. Am să repet până o să înțeleagă toată lumea că noi, în calitate de oameni politici, aleși locali, reprezentăm cetățenii, nu ne reprezentăm pe noi. Reprezentăm cetățenii care au pus ștampila în cabină acolo singuri și care au înțeles că prin mesajul pe care l-am exprimat, prin formațiunea politică pe care o reprezentăm, suntem purtătorii unor șanse pentru fiecare dintre cei, repet, care au votat cu formațiunea respectivă. De aceea, atrag un semnal de alarmă, să înceteze aceste practici care sunt total nepotrivite pentru democrația anului 2017, pentru, atenție, în 2018 sărbătorim 100 de ani de la Unire și înțeleg că domnul Misăilă o fi citit așa printre rânduri că sunt 100 de ani de la Unire și a începe acum să unească toate instituțiile. Sper să se oprească, să termine cu aceste practici, să nu ne unim așa instituțiile de dragul de a-și pune oamenii, pentru că aici trebuie să atragem atenția că prin această unire se face o reorganizare a organigramei. Asta înseamnă angajări sau alte disponibilizări după bunul plac al ordonatorului principal de credit, respectiv primarul Misăilă.